Familia Alba ca zăpada a luat naștere acum 4 ani de zile, 4 ani frumoși alături de oameni frumoși, alături de lidera Alba și coliderul Prințu. Probabil nici ea nu s-a gândit la început că va ajunge atât de departe, dar așa cum putem observa este o femeie puternică, cu o forță incredibilă de a reuși în tot ce ea își propune. În toți acești 4 ani într-adevăr au venit persoane, dar a și plecat, dar totuși fiecare dintre foști pitici au avut câte un rol important în această familie. La fel cum și voi toți sunteți zidurile unei temeli puternice, a cărei constructor este nimeni alta decât Alba ca zăpada. Dar logic că nu se putea să o uităm pe pitica nebuna care de 4 ani și-a făcut contract nedeterminat cu familia Alba ca zăpada, demonstrând că da există prietenie adevărată și loială, devenind asistenta pitica nebuna. În urma cu 8 luni, Alba ca zăpada, plimbându-se pe Bigo Live din întâmplare, a cunoscut o fată pe nume Vio. I-a plăcut enorm de ea, făcând în așa fel să o ducă în familia ei Alba ca zăpada. Văzând potențialul ei, a devenit și ea asistenta Vio Alba, făcând o echipă bună cu asistenta pitica nebuna Oana. Vreau să vă spun că la noi în familie sunt două persoane minunate. Trecutii de 40 ani, domnul Iosif înțeleptul, el mereu ne umple sufletele de bucurie prin cuvintele lui, prin sfaturile lui. Alba are un respect enorm pentru el, deoarece 4 ani de zile a rămas alături de ea și de familia Alba ca zăpada. Totodată vreau să vă spun că domnul Iosif înțeleptul are o mare asemănare fizică cu tatălui Alba. Nu știu dacă ați observat că de fiecare când el vine pe live, Alba îi cere să deschidă camera pentru a-l vedea alinându-și dorul de tatăl ei. A doua persoană este piticul Toader, un om liniștit, cu un bun simț față de toată lumea, mereu este acolo pentru a-ți oferi un sfat, nu vorbește mult, dar prezența lui în această familie ne face să ne simțim mândri, la fel cum suntem de fiecare în parte. Această frumoasă familie renaște în noi acea copilărie uitată de unii. Familia Alba ca zăpada ne-a învățat un lucru, că fericirea nu depinde de vârsta pe care o ai. Să fii copil nu contează cât de înaintat în vârstă ești, toți avem dreptul să fim fericiți și să fim copii. De multe ori ești obosit și spui azi nu intru în live. Dar nu ți s-a întâmplat totuși să intri și să uiți de oboseala alături de familia ta? Alba ca zăpada. Mie da, dar știți de ce? Pentru că noi am format cea mai frumoasă familie. Așa cum bine știm, în orice familie există un regulament în care trebuie respectat. Regulamentul familiei Alba ca zăpada se bazează doar pe respect față de lidera Alba, coliderul Prințu, asistentele Oana și Vio, și nu în ultimul rând între piticii veseli. De ce spun piticii veseli? Pentru că familia Alba ca zăpada nu ar exista fără piticii veseli, iar piticii veseli nu ar exista fără Alba ca zăpada. Într-adevăr, fiecare dintre noi suntem diferiți în gândire, în comportament, dar așa cum suntem ne completăm atât de frumos împreună. S-a dus multe lupte, au fost multe piedici, încercări, dar mereu femeia leoaică a învins, pentru că mereu victoria și dreptatea este de partea acelui care este sincer și cu un suflet curat, așa cum Alba ca zăpada a demonstrat în tot acest timp că este demnă și cu capul sus în fața celor ce îi vrea. Fiți la fel de uniți, respectați-vă la fel ca și până acum și nu uitați, orice ar fi vom rămâne pitici mereu.